Bună tuturor! Să vorbim deschis. Subiectul de azi este o carte despre creșterea copiilor, publicată pentru prima dată în anul 1970. Ea se numește PET, Parent Effectiveness Training, a fost scrisă de doctorul Thomas Gordon și, potrivit Google, ea a fost tradusă și în limba română în anul 2014 cu titlul Părintele Eficient. Onest vorbind, nu m-am documentat prea mult înainte să plasez comanda pentru această carte și bine am făcut, deoarece, în caz contrar, este posibil să fi renunțat la ea, crezând probabil că nu are cum să fie utilă în zilele noastre. Și m-aș fi înșelat. Sper că o să rămâneți cu mine până la final, să vedem dacă voi sunteți de acord. Autoarea, Harriet Lerner, a menționat-o în cartea ei, Dansul Furiei, despre care am vorbit într-un video anterior. În descriere puteți să găsiți un link spre colecția mea de materiale despre cărți, dacă doriți să explorați acest subiect. Revenind, mie mi-a fost trezită curiozitatea în momentul în care autoarea anterior menționată a aplicat un concept din PET care a părut util și eficient. Am zis că ar merita să aflu mai multe despre acesta. Acum eu nu știu cum sunteți voi, însă pe mine nu mă deranjează să citesc cărți la mâna a doua. Și am descoperit recent că pot să cumpăr astfel direct de pe Amazon. 4 lire și câteva zile mai târziu, exemplarul meu a ajuns. Acesta este în stare bună. Are toate cele 356 de pagini, nu are urme de pix sau alte semne, să zic așa, ori ceva deranjant care m-ar putea împiedica să citesc. Poate observați creionul meu, însă eu am făcut aceste semne, nu a venit ea așa. Nici nu miroase urât sau să aibă ceva care m-ar împiedica să citesc. Da, ok, se vede cum este aici faptul că nu este nouă, dar pe mine nu mă deranjează. Iar dacă este să mergem mai departe și să discutăm despre conținut, acesta este structurat pe capitole și subcapitole. Nu m-am uitat câte anume sunt, dar sunt câteva. Tema principală prezentată este o metodă diferită de creștere a copiilor. Înțelegerea mea e că această carte este bazată pe cursul PET, în care părinții sunt învățați să relaționeze cu copiii lor într-un mod mai eficient și satisfăcător pentru ambele părți implicate, părinți și copii. Lectura în sine este accesibilă, iar abundența de exemple prezente pe tot parcursul cărții ajută la înțelegerea informațiilor prezentate. Și de această dată vreau să clarific că nu am copii în acest moment al vieții mele. Nu vreau să las loc de interpretări, dar în același timp vreau și să fie cât se poate de limpede, că asta nu mă împiedică să citesc și să vorbesc despre acest subiect. Iar pentru persoanele care contestă acest tip de gândire, le transmit prietenos că venim pe această lume incapabili să ne descurcăm singuri. Este necesar să fim învățați, inclusiv cum să mâncăm. Da, avem instincte, dar avem și o capacitate și necesitate uriașă de a învăța, iar până când o să am oportunitatea de a experimenta practic, aleg să mă expun la experiența altor oameni. În plus față de cele spuse deja, eu consider că lecțiile valoroase și utile
se găsesc și în locuri neașteptate. De exemplu, această carte mi-a oferit 5 astfel de lecții. Toate sunt aplicabile în prezent, în cazul meu, mai ales în relațiile cu alți adulți, deși cred cu tărie că o să-mi fie utile și în interacțiunile cu copiii cu care intru în contact. Într-o ordine aleatorie vreau să vă spun câteva cuvinte despre aceste lecții, pe care intenționez să le iau cu mine și să le aplic în viața mea de zi cu zi. Prima poate să fie extrem de evidentă și este înțelegerea faptului că problemele sunt de fapt o certitudine în viața fiecărui om, inclusiv a copiilor foarte mici. Ok, acestea sunt diferite în funcție de vârstă și alte câteva criterii, însă toți ne confruntăm cu ele. Super interesantă este și informația acum că atât în cazul copiilor cât și al adulților, dacă nu suntem atenți și nu lăsăm persoanelor afectate spațiul necesar pentru gestionarea și rezolvarea problemelor cu care se confruntă, riscăm să le împiedicăm sau încetinim dezvoltarea. Bineînțeles că sunt nuanțe și diferiți alți factori care trebuie observați și considerați înainte de a trage concluzii. Însă este o idee plauzibilă că cineva care nu este lăsat să rezolve nimic pe cont propriu, nu are experiența felului în care se simte o reușită și probabil nici dorința de a încerca să se descurce fără intervenție din exterior. Un alt subiect pe care de această dată l-am aprofundat este ascultarea activă. Autorul nu doar că a explicat foarte frumos, eficient și simplu ce înseamnă să asculți activ, ce beneficii are acest mod de comunicare, dar a oferit multiple exemple și o listă de posibile greșeli și implicit cum putem să le evităm atunci când învățăm și încercăm să aplicăm ascultarea activă. Mai departe, metoda întâlnită în cartea Dansul Furiei și motivul pentru care am cumpărat această carte pe care o vedeți aici sunt mesajele de tip eu. Acestea au un impact mare. Sunt simple ca și idee, însă, cel puțin în cazul meu, sunt mai greu de pus în practică. Cumva este normal, având în vedere faptul că toată viața am folosit un fel diferit de comunicare. Acesta nu poate să fie schimbat peste noapte. Însă, acum știu un mod mai eficient de exprimare și accept provocarea în ce privește implementarea lui. Este o diferență mare între ce aude și simte partenerul dacă spui iar ai lăsat ghiuveta plină cu vase murdare. Sau dacă spui eu simt că nu mă pot baza pe ajutorul tău atunci când găsesc ghiuveta plină cu vase murdare. În primul exemplu, avem un atac în haine de reproș, care cel mai probabil o să rezulte într-un răspuns similar. Iar în al doilea, avem o afirmație în care este expus felul în care persoana se simte atunci când găsește ghiuveta plină. Și dacă e să ne gândim logic, e destul de dificil să începi o ceartă cu cineva care vorbește despre cum se simte. Sigur, acest tip de mesaj nu rezolvă problema, dar transmite ce nevoie este încălcată și lasă loc pentru un răspuns dintr-o poziție diferită, nu una defensivă sau chiar ofensivă. Prin urmare, este un început promițător. Următoarea metodă, super utilă în orice relație, este cea a avantajului reciproc. Aceasta constă în rezolvarea conflictelor de așa manieră încât toate părțile implicate să fie mulțumite cu decizia luată împreună. Și da, sunt de acord cu voi că este dificil, poate să necesite mai mult timp și compromisuri,
dar pe termen lung construiește relații puternice și interacțiuni mult mai satisfăcătoare pentru toți cei din mijlocul dilemei. Autorul o consideră cea mai promițătoare alternativă la metoda autoritară sau permisivă de creștere a copiilor, care rezultă de foarte multe ori la îndepărtarea acestora de părinți, în special în cazul adolescenților. Cu ajutorul metodei avantajului reciproc, se pot dezvolta gândirea critică, rezolvarea conflictelor fără forță sau agresivitate, argumentarea, stima de sine și alte abilități utile. Și ultimul lucru cu care am rămas după lectura acestei cărți este ideea întărită că oamenii pot învăța să facă mai bine dacă își doresc acest lucru și dacă fac pașii necesari schimbării. Eu o spun la modul general, însă autorul prezintă această idee raportată la părinți și la felul în care aceștia își cresc copiii. Nu știu dacă v-am convins, însă mie mi se pare o lectură foarte valoroasă pentru mine adultul și pentru mine copilul. Chiar dacă au trecut 66 de ani de la apariția acestei cărți. Bineînțeles, sunt lucruri care azi sunt diferite și nu au fost atinse în mod evident. Însă, cred că scopul este de a ne oferi o perspectivă diferită și abilități pe care putem să le aplicăm în viețile noastre. Iar asta a fost atins, cu certitudine. Vă recomand să citiți această carte, Părintele Eficient, indiferent dacă aveți sau nu copii. Fie că alegeți limba engleză sau limba română, sunt sigură că o să fie un plus semnificativ pe partea de comunicare și relaționare. Iar înainte să închei, aș fi curioasă să văd în comentarii cum ar suna un mesaj de tip eu în cazul vostru, evident bazat pe puțina informație pe care eu v-am oferit-o aici. Atât pentru azi. Până data viitoare, zile însorite și nopți odihnitoare.